Am ajuns la etapa când zidăria este finisată și mi-am dat întrebarea și să acopăr perețe. Și evident că am început să întreb de oameni care poate cunosc ceva mai bine ca mine. Și am întrebat de vecinul meu și el mi-a spus că iei niște lut, niște paie, îl amesteci, îl pui pe pereți, dai cu var și te ghine. Și m-am gândit că totuși nu-i varianta mea, pentru că eu vreau să fac o casă să arate mai modern. Am întrebat pe un cunoscut de-a meu care a lucrat mulți ani la Moscova și m-am gândit că are experiență și el mi-a spus așa: Mișanea, iei năsip, ciment, ai amestecat, ai dat deasupra și n-ai treabă. Și m-am gândit, totuși nu-i varianta potrivită deloc. Cineva îmi spun gips. Și am stat eu și m-am gândit că totuși toți specialiștii ăștia sunt ceva de genul specialiști falși. Așa că vă rog să mă ajutați voi pe mine. Vă rog pe voi să mă ajutați cu niște variante cu și pot să acopăr pereță în interior. Vă mulțumesc anticipat.